Salut YouTube și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Eu sunt Romeo și astăzi vom filma Netul de Alaska. Am făcut niște noi achiziții. Am făcut ăsta, deci, da, de acest costum. L-am luat 15 KK. L-am găsit ieftin. Și am făcut toate skill-urile pe cum am zis. N-am consumat mult. Am rămas 58 din 200. Și niște costume noi. O să le dau pe toate gratis. Asta face de asta. E un caca. Nu e 5 caca. Nu. Oho, 2 caca. 2 caca. Am ceva cu caca astăzi și cu... Stai. Treci bunii, frate. Mă. Se merită toți bani. Mă, bă, a dat. Cred că da careva mea. Da. Eu că dau puțin. Aoleu, vine ăsta. Nu, că mi-a bătaie oricum. Praf. Și-o vinde așa de scump. Nu se merită. Nici pe asta măcar. Bine, măcar că l-a făcut plus 9. Eu cred, mamă, ce lag e pe server. Coază prea multe șocuri. Care a făcut 105? Credeam că a făcut prietenul acolo. Zis că face și el, dar nu o să filmez cu el, că nu știu dacă puteți să mă ajutați. Nu știu de ce se aude, nu mă auziți pe mine pe videoclip, dar pe ei nu-i aud. Ei vorbesc, dar nu-i aud. Ăla cât de scumpul vândul ăsta. Mă, ce bonus. Încă. Da, m-am făcut intro-ul. E destul de bine. Nu spune că vine asta pe mine. Asta mi-a dat cu hit-ul. Cât de ăla. Da, și la 5 videoclipuri o să dau un test de meci. Să fac un videoclip cu test de meci. Cam cât te dau eu. Ia. 5k. Cam cât te dau eu maxim. Cel mai mult am dat 7k. Nu pe hit, că pe hit am dat mult. Da, și mi-a mai pus o piatră pe asta. Pârtejul am dat cel mai mult, 7k. 500 într-unul de 90. Aoleu, țăgan. Nu spune că vine pe mine. 8, 10 cam. Oho, cât HP are ăsta? Nu cred că dau damage. Da, încă 800. Nu dau mult, dar dau ceva acolo. Și sunt PvP, deci n-am ce spune. Nu. What the fuck? Cum? Mă dă înapoi. Ce lag e. Serios.
Da, și nu știu, cu asta dau mai mult? Ce oare? Cu asta dau mai mult. Am dat 10 ca și cu... Ce mai multe incizie. Incizie. What the fuck? Și nu dau mult cu ea. Asta nu cred că-l bat. Pa! Doamne. Să nu spui că vreau să dea. Stai, măcar să-mi pun și asta. Aoleu, war. Uitați, war de 107. Ești de valoare. Uhu! Mamă! Ce cu damage-ul ăsta acum de sfârșit? M-a apăsat. Aoleu, ce nabă, bă! Mă, nu spune că m-am luat bani. Dă la damage de mă sparge. 7k pe vârtej, am. Poate să dea și mai mult. Depinde dacă e PVM, PvP. Oricum, mereu în dueluri eu îmi dădeam Miriș. Chiar dacă nu se dă, eu tot mi-l dă. A, da, să vă spun o veste de căcat foarte proastă. Mi-a fost par contul de Ninja, cred că v-am zis în episodul trecut, Ninja, ca un Ninja de 105. Mi l-a spart careva, nu mai aveam niciun item pe el. Și de nervi, mai aveam și acolo câteva balade și balanțe și gheare și balade. Balanță așa. Și le-am dat. Le-am aruncat pe jos. Toate le-am aruncat pe jos. Deci toate. Era un boarde. Mă crezi și pe mine că e mai bun. Ce? Aoleu. Orice știi și asta să facă niște miștori, că tu ești cel mai bun. Ori s-a uitat la videoclip, ori... Na. Așa crede el. Mamă, 353k. Mamă, cât 350. Te ține ce premii cu puncte. Așa ceva puncte. Fiecare meeting ți va da un punct. În acest moment ai 38 de puncte, cumpăr. Ce este 15 full-uri? Pare rău, dar nu ai puncte necesare pentru a cumpăra. Deci 62 pentru a-l cumpăra de vină că nu... Unde mi-apare mai puncte? Cred că astea sunt. Acest verb de săgeată otrăvită vor fi de folos pentru... Stai, să fac și un fapt bun. Ce cot asta e fata aici? Așa, accept. Am. Oricum așa fac mereu. Amintesc scandalul da, FMS-ul ăla încă-l mai am și, nu știu, m-am gândit să-mi fac și asta, ce ziceți? Dau un test. Nu știu dacă îi dau 5k. Am zis că dau 7k max. Stați cu minți că acum își pune culori. De ce vinde așa de scumpă? Mamă, ăsta full PvP. Ne. 8k 600. Ne. Hai că nu spune că vreau să dea mine.
Da? Cam așa? Ia, hai să ne băgăm și noi asta. Stai că-și bagă căprița. 6K. 4K pe hit. Băgați-vă voi pe mine, ha. Așa, PvP general aici. Nu spune că... Căcăm și pe el. Țiganii. Stai, să facem o tactică aici. Bă-te mai pe ăla. 13K. Da, am ajuns să ne putem cu ăștia de 104. Uite, drecu, mă. A venit să dea și el unde merge acolo. Stai. Cam ban. Și pe ia de damage, dracu. Ia. Aoleu. Ia uite, bă, cât i-am dat și fără aur. Sărac. Da, frate, eu acolo sunt. PvP. Adică e ăsta PvP. Uite, mamă, cât îi dădeam la asta. Cred că la ăsta îi dădeam 13K. Cred. Nu la ăsta. Mamă, dădea mult pe hit. Și-a dat mult pe hit. N-ai. Doar și nu mi-a copiat de la soare fac. Paolo, ce mă enervează că de 5K pe hit. Oricum, fără licor mă bate ușor și îl bat ușor. Deci, cred că m-ar bate. Ia să încercăm așa și nou. Să încercăm norocul ăsta valoros. Paolo, din stăr mi-a ieșit. Este, mă. Încercăm așa un noroc. Nu înțeleg la ce se referă ninja-ul ăla de 103 care mi-a zis mă crești pe mine că ești cel mai bun de pe server. Sau cel mai bun. Cel mai tare, ciubiți. Nu înțeleg la ce se referă. Toți de pe serverul ăsta, aoleu. Toți de pe serverul ăsta trebuie să aibă un cont mai mare, chiar dacă au, uite ca asta. Deci, releul ăsta nu cred că venea el aici degeaba. Dar oricum ce caută la mine. Nu, bă. Da, o să fac un test de mici, totuși. Da. Mamă, dacă cădea și... Ne, tot era praf. Nu știu, nu e așa la vrăjeală, așa. Băgăm să aici. Dacă cădea și putere. Licică. 200 de șosete. Un băiat aici a cumpărat nu știu câte șosete și a dat 75K. Cam mult, i-am zis și eu.
Dacă știam că sunt așa de scumpe. Nu știu, bă, să-mi fac oarul de... Dar la fel, toți eu ia pe aici ca să nu ne fie lag. Wow! Wow! Noroc. Da, uite-l pe ăsta. Ne... Să prindem și noi speed. Nu, ce lagam. Asta mi s-a întâmplat pe oarul ăla de... Nu știu ce level are. Da, frate. Am șopolani. Oh, ce-aș lua? Ce-aș lua? De fapt, n-aș lua. De ce se întâmplă aici? Bă, niciunul nu face duel din ăsta, level 80, 70, 60 cu mine. 100 chiar. Bă. Pe ăia de la 100 în jos îi bat. Dar pe ăștia de la 100 în sus nu. Nu, de la 101 în sus nu. Sau de la 100 în sus. Nu pot să-i bat. Nu-l damage. Bă, nu trebuie. De ce sunt așa de scumpe astea? 15% șanse de... Înțeles. Nu știu, am găsit și eu pe jos, uite... Da. 32 de porcării dintre astea, văzut? Și vreau să fac... pe ninja ăla... Nu știu... Beta... Armora, uite ca asta, am vrut să fac plus 9, da? Avem tot plus 9, uite ca asta. Și da, și când să intru și eu pe cont, nu mai era nici punalele de 100, 195 plus 9, nu mai era nimic. Uite, nu, dar nu am fost nervos. O, frate, gândește-te, deci ăla nu era contul meu, deci nu l-am făcut eu de la zero. A dat un prieten. Bă, și el a zis, mi-a promis că nu mai intră pe cont. Și când îl văd câteodată că nu pot să intru pe contul meu, cred că l-a încercat să-mi spargă parola de la inventar. Și cred că a aflat-o. Dacă erau și nesimții ca el, de nu vă ziceam contul. Dar nu sunt. Că spuneam acum. Bă, na, când avem perla albă, facem uite așa. Așa, bun, perla roșie. Ai un albastru. Așa. Merge. Alții am văzut că cumpărau perle, bă. Bă, și nu e așa de greu, mă, să-ți cumperi niște pe aici, de la magazin. Da, e la cu sebor. Uitați cât de greu se deschide. Nu știu cât dau, dar haide să dau un test. Aici tot ce avem. Stai pe și mă frate. Stai. Stai, bă. Mamă, frate, ce mă fraierește ăsta. Mamă. Dați faza asta, am văzut-o la cineva. Bun. Deci se pare că o să am două iteme pe mine. Da, frate. Sincer, se merită, bă. Astea 200, dracu 200 din astea. Și eu mă chinui să-mi fac conturi mici ca să pot să... Mă chinui să fac rost de clar de lună, doar ca să... Ce-o zice asta? Dacă, frate.
Mamă, frate, cât i-am dat. 11k. El ăsta. Cât i-am dat? Sincer să fiu, dacă ai fi alții care nu au bani de ei, nu că n-aveți bani, dar asta e replica mea. Da, frate. 16k. Da. Bă, deci, era un hacker. Mamă, uitați ce loghe pe server. Era un hacker pe aici, pe el. Asta, deci, fii atent, zici, eu le trebuie, bă, tu ai hack. N-am. Spune eu îl urmăream să îl bat, da? Te ținea timpul cu chestia asta. Și când îl văd că intră prin pereți, le întreb, bă, tu ai hack, cum ai trecut prin pereți? N-am. Bă, și m-am dus la Gmail, am făcut report și i-a dat bani. I-a dat bani. I-a zis, vreau să-i spun bravo lui. Vreau că s-a riscat. Nu-și... o zbanat permanent. Bum, 2k. Bum, 15k. Bum, atâta de asta pe hit. Țiganul. Na, cum să zic ceva, praful. Nabule. Este... Hehe. Așa le zic și eu știu cum hackeri. Cum ziceam eu, un hacker. Dacă am sub PvP și l-am bătut pe unul de 85, zice el hacker, gata, Gmail, report, ban. Și am spune la Gmail, s-a dus, m-a spus la Gmail și Gmail m-a întrebat pe hack. S-a uitat la mine, a văzut că n-am, că i-am arătat toate itemele. Ce mă, dacă ai 110 șmecher, bă. Ce-a zis asta, mă? Bă, dacă el a crezut că eu am fugit, sunt și ala amarnic. Nu. Uitați cum unul de 110 încearcă să-mi dea damage. A uitat că ei, da, mai. Am și el acolo. Scor o pe la el 10 cam. Cum aveți că dă pe flash un K. Ce aș râde? Da, n-are bani. N-are bani nici de imun. Da. Sărac, n-are butelie în casă. Dar nu bag proști în seamă. Cică, așa la mine. Da. Sigur. Ia. Stai PvP. Mă, du-l cu mine. Mă, du-l cu mine. Ești PvP până la urmă. Mă, vină cu a. Bă, țigan m-a obosit. Mă, du el. Uitați copil petardă. Observați. Observați copil banană. Cred că mie mi-e frică de el. Sau ce? Ia. Ma. Uite-te de aici. Ia. Aoleu, petardă. Na, asta e copil petard direct. E o fumigenă, ce petard. Crede că mi-e frică de el. Da, frate. Pulu. Fiți atenți aici, operă, mama. Să nu vii când ai damage prea mare. Ciu.
Da, cred că a fost o critică 18K. Aoleu! Hai că să-mi testez arma. Da. Mă, frate, că scrie PvP la numele lui acolo. Nu? Da. Da, fac duel cu ăsta și închid filmarea. Aoleu, uite-te la el. Nu faci eu? Tot dau un test în tine. Ha. Și PvP. Deci dau... Na. Se pare că izbitorul o să-mi facă de râs cortejul la... Mamă, că nu mi-e face de râs. Ma, comentezi. Stai să bag acum modul, îl fugi. Da, hai că asta a fost cu episodul de astăzi. Eu am fost Romeo, iar o să ne vedem la următorul episod.